Stresul a devenit o parte din viața de zi cu zi. Fie că este provocat de serviciu, școală, probleme financiare sau responsabilitățile zilnice, organismul nostru reacționează la fel. Inima bate mai repede, respirația devine superficială, iar mintea începe să fie copleșită de gânduri. Dacă această stare persistă mult timp, poate afecta somnul, concentrarea și chiar sănătatea fizică. Din fericire, există remedii naturale care pot reduce nivelul de stres fără medicamente. Unul dintre cele mai simple și eficiente este respirația conștientă. Respirația este un proces pe care îl facem automat, însă modul în care respirăm influențează direct sistemul nervos. Atunci când suntem stresați, respirăm rapid și superficial. În schimb, atunci când respirăm lent și profund, corpul primește semnalul că pericolul a trecut și începe să se relaxeze. Un exercițiu foarte simplu este respirația 4 până la 6. Inspiră pe nas timp de 4 secunde, apoi expiră încet pe gură timp de 6 secunde. Repetă acest ciclu timp de 5 până la 10 minute. Mulți oameni observă că pulsul începe să scadă, iar mintea devine mai liniștită. Pe lângă respirație, mișcarea este un alt remediu natural extrem de eficient. Nu este nevoie de antrenamente intense. O plimbare de 30 de minute în aer liber poate reduce hormonii stresului și poate stimula eliberarea endorfinelor, substanțe cunoscute drept hormonii stării de bine. Somnul are și el un rol esențial. Lipsa somnului crește sensibilitatea la stres și face ca problemele zilnice să pară mult mai mari decât sunt în realitate. Încearcă să te culci și să te trezești la aceeași oră, evită telefonul cu o oră înainte de culcare și păstrează camera răcoroasă și întunecată. Alimentația poate influența și ea nivelul de stres. Consumul excesiv de cafea și băuturi energizante poate amplifica anxietatea și agitația. În schimb, o alimentație bogată în legume, fructe, nuci, semințe și pește oferă organismului nutrienții necesari pentru funcționarea normală a sistemului nervos. Un alt remediu natural este petrecerea timpului în natură. Studiile au arătat că simpla prezență într-un parc sau într-o pădure poate reduce tensiunea arterială și nivelul de cortizol, principalul hormon al stresului. Chiar și 20 de minute petrecute zilnic în natură pot avea un efect pozitiv. Muzica liniștitoare este o altă metodă simplă. Ascultarea unei melodii relaxante timp de 10 sau 15 minute poate reduce ritmul cardiac și poate induce o stare de calm. Ceaiurile din plante sunt folosite de sute de ani pentru relaxare. Mușețelul este cunoscut pentru efectul său calmant, iar roinița și lavanda sunt apreciate pentru proprietățile lor relaxante. Deși nu sunt miraculoase, ele pot face parte dintr-o rutină sănătoasă de reducere a stresului. Un aspect important este limitarea timpului petrecut pe rețelele sociale. Expunerea continuă la știri negative și comparația cu viața aparent perfectă a altor persoane pot crește nivelul de stres și anxietate. O pauză zilnică de câteva ore de la telefon poate avea efecte surprinzător de bune. Practicarea recunoștinței este un alt obicei benefic. În fiecare seară încearcă să notezi 3 lucruri bune care s-au întâmplat în timpul zilei. Acest exercițiu simplu antrenează creierul să observe mai ușor aspectele pozitive ale vieții. Nu trebuie uitată importanța relațiilor sociale. O conversație sinceră cu un prieten sau cu un membru al familiei poate reduce semnificativ stresul. Oamenii sunt ființe sociale, iar sprijinul emoțional este unul dintre cei mai puternici factori de protecție împotriva stresului. De asemenea, este important să accepți că nu poți controla totul. Uneori consumăm foarte multă energie încercând să schimbăm situația asupra cărora nu avem nicio influență. Concentrează-te asupra lucrurilor pe care le poți controla, reacțiile tale, programul tău și obiceiurile tale zilnice. Dacă stresul persistă săptămâni sau luni și începe să afecteze somnul, relațiile sau capacitatea de a lucra, este recomandat să discuți cu un psiholog sau cu un medic. Remediile naturale sunt utile pentru multe persoane, dar nu înlocuiesc ajutorul profesionist atunci când este necesar. În concluzie, nu există un singur remediu miraculos pentru stres. Cele mai bune rezultate apar atunci când combini mai multe obiceiuri sănătoase, respirație profundă, mișcare, somn suficient, alimentație echilibrată, timp petrecut în natură și relații apropiate cu cei din jur. Schimbările mici, făcute constant, pot avea un impact mult mai mare decât soluțiile rapide. Uneori, 10 minute de liniște, o plimbare sau câteva respirații profunde sunt suficiente pentru a transforma complet felul în care te simți și pentru a-ți reda echilibrul.